Salutare fraților, eu sunt Illusion din MSA Gang și astăzi o să ne jucăm niște JoJo's Bizarre Adventure Eyes of Heaven. Acest joc este bazat pe manga și animeul creat de Hirohiko Araki, poate unul dintre cele mai populare animeuri. L-am văzut și personal mi-a plăcut, e favoritul meu chiar. Joc pe PlayStation 4. O să ne jucăm un free battle. O să ne jucăm cu Giorno și partenerul va fi Jotaro și se vor lupta împotriva lui Dio, poate cel mai popular villain din toată seria și poate din toată istoria animeului, și el va fi împreună cu Diavolo, villainul din partea 5, Golden Wind. Răufăcătorul, na. Vom alege harta aceasta, Air Supply Island, pentru că e cea mai deschisă și atât. E cea mai deschisă. Deci, pentru cine nu știe, Giorno Giovanna este protagonistul din partea 5, Golden Wind. Diavolo este antagonistul din partea 5, Golden Wind, sau Vento Aureo. Jotaro Kujo e protagonistul din partea 3, Stardust Crusaders, și Dio este antagonistul din partea 3, Stardust Crusaders. Acum, jocul ăsta este unul fighting. Deci, este un joc fighting 2v2, este și online, doar că nu am cu cine să mă joc. Aici, caracterele specifice pe care le jucăm acum au niște puteri magice, ca să zic așa, numite standuri, care sunt manifestarea fizică sau, da, fizică a puterilor psihice, și cu acestea ei se luptă și le folosesc fie pentru bine sau pentru rău. Și fiecare stand are o abilitate, are de fapt mai multe abilități specifice lui. De exemplu, poate spoiler, dar standul lui Diavolo are puterea de adică are puterea de a da timpul înainte de a-i da skip. După cum se vede, nu prea sunt așa de priceput la joc. De asemenea, pe acest țepi îmi iau damage, deci ar trebui să nu stau foarte mult. Cum îmi dă combo breaker, frate? Nu înțeleg. Mă duc să-l ajut pe prietenul nostru aici. Oh. Au.
Da, abilitatea aceasta este de a opri timpul. Abilitatea lui Dio. Ceea ce îl face și mai popular. De asemenea este vampir și imortal. Tocmai mi-am ratat abilitatea specială. Cum? Iar au dat combo mode, frate. Tocmai am doborât unul. Bun. Eu am cam puțină viață, e ultimul meu health bar. Dar o să reușim să-l batem. Bine că nu e așa greu. Asta e de asemenea una dintre abilitățile mele speciale. Dar trebuie să o încarc. Iar a oprit timpul. Mamă. Da, văd că AI-ul e cam prost. Gata. L-am bătut. Și o să mai fac o luptă. Giorno cred că e caracterul meu favorit din joc. Oh, doar. Ce? Ok. Ok. Următorul caracter cu care joc e Jolene Kujo. Împreună cu Hermes Costello. Amândouă sunt din partea 6, Stone Ocean, pe care acum o citesc pentru că încă nu e animată. Și o să pun împotriva lui Cars și Wamu. Am doi antagoniști din partea 2, Battle Tendency. Și o să ne batem în închisoare. Jolene e protagonista din Stone Ocean. Ok, să începem. Aceia doi n-au putere de stand, dar sunt niște ființe imortale care au puteri bazate pe vânt, foc și mai era ceva, dar nu mai știu ce, electricitate parcă. Nu sunt așa greu de bătut și de asemenea nu prea știu combo-uri, deci cam spamez aceleași atacuri.
Au. Hop, mi-a dat cu o bucată de piatră în cap. De unde a scos-o? Ah, poate pentru că ei se numesc Pillarman și m-a lovit cu un stâlp care în engleză e Pillar, deci interesant. Mi-a blocat atacul special. Și mi-a dat și o tonă de damage. Mamă, ce mă bat ăștia. Mă, sucă. Mă atacă un crocodil. Ok. Orice închisoare normală. Am luat bani. Mulțumesc. Hai da. Oamă, tu ești cu mine. Foge. Laș. Vine-mă încoa. Îți. Au. A luat și power-up-ul. Ce se întâmplă? Nu mai înțeleg nimic. Mi-am luat și down. Ia, o să mai încerc o dată să dau atacul special. Iar m-a lovit cu o bucată de... Frate. Încerc să lovesc, sper că nimerește. A sărit, incredibil. Bă, și aia mai bine. Tu blochezi tu mie atacul. Bun să atac. Fuck! Iar l-a luat. Nu! Mamă, ce m-a uscat. Ok, am luat viață. A venit asta pe la spate. Bă, marș. Au. Nu! M-a lăzit. Au! Am reușit să evit atacul lor special, că dacă mă lovea eram... Papa. Hai frate, m-am blocat într-o conservă. Oh, nu. Opa. A devenit și mai repede decât era. De ce m-a scos din bloc? Mor! Bă! Pleacă! Cine te crezi? Gata, cred că... Bana, pierdut. Hai, frate, lasă-mă în pace. Mori! N-a murit. Incredibil. Nu! S-a băgat în win mode. Mori, frate! Ia, poate-l lovesc. Yes! Bun! Atacul special. L-am cam mirosit pe el că avea viață puțină, dar e bine. Acum trebuie să am foarte mare grijă că unde ăsta o bucată m-a uscat, gata. Mor. Tu ești Cars, nu mai vorbi la persoana a treia. Nu mai avem timp. Ia, hai. Bătaie. Cum? Nu. Nu că pierd dacă mă bate. Lasă-mă. Fug ca un laș ce sunt. Am câștigat. Bun. Din cauza time-out-ului, dar am câștigat.
cea mai proastă notă. Super. Păi cam atât pentru astăzi. Cred că jocul ăsta e super distractiv, chiar dacă știi sau nu despre ce e vorba. Așa că o să sfârșesc episodul aici, după cum am zis. Mulțumesc că v-ați uitat. Nu uitați să vă abonați și pa!